Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou la etalare în tarot. De această dată, haideți să vedem ce vor să ne mai spună cărțile de tarot în legătură cu situația voastră, în legătură cu ceea ce gândiți, cu poate cine știe, cu răspunsurile la întrebările pe care le aveți și tot așa. Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată. Nu știu de ce, dar cred că imediat în următoarele luni de zile, vi se îndeplinește o dorință. Bun, hai să vedem. Vorbim despre zodia Rac. Cred că aici vorbim despre zodii de foc. Mai vorbim despre zodia Fecioară sau cei cu ascendent în zodia Fecioară, dar vorbim inclusiv de zodiile cornute. O să mut puțin cărțile ca să se vadă mai bine. Pentru o parte dintre voi, văd că este foarte importantă cifra 10, cifra 20, cifra 4, cifra 56. Păi, în primul rând, aici încep prin a vă spune că vă văd destul de mult scufundate în anumite gânduri. Dar, în același timp, sunteți și destul de confuze în legătură cu o anumită situație. Pentru o parte dintre voi, vă gândiți poate la o călătorie, poate vă doriți o vacanță, o excursie, o călătorie lângă o persoană dragă, dar parcă ceva vă blochează, ceva vă ține pe loc, ceva parcă vă spune să rămâneți în locul în care sunteți. Vă simțiți ca și cum ați fi prinși în niște clești. Ați vrea să vă eliberați de cleștii respectivi, dar parcă pe moment nu puteți să faceți acel lucru. Ideea este că este bine să vă deblocați din situația respectivă și dacă într-adevăr vă doriți călătoria respectivă, indiferent sub ce formă este ea, poate să fie, de ce nu neapărat o călătorie fizică, poate să fie una imaginară. Să vă imaginați că călătoriți oriunde în lumea asta și că sunteți lângă persoana pe care voi vă doriți. De ce spun acest lucru? Pentru că acest lucru vă dă putere să renașteți, vă dă putere să mergeți mai departe pe drumul vostru. Poate o parte dintre voi vă gândiți ca în următoarea perioadă să vă întâlniți cu o persoană din zodie cornută. Sau poate vă gândiți că în perioada imediat următoare, persoana respectivă să vă trimită, de ce nu, un mesaj. E adevărat că poate între voi și persoana respectivă au apărut anumite divergențe, anumite poate lucruri mai puțin plăcute. Dar să știți că foarte curând veți primi un mesaj, cel puțin un mesaj din partea persoanei respective. Știți că v-am și spus la începutul etalării, înainte să pun cărțile pe masă, că am în gând că în lunile următoare se întâmplă ceva, se schimbă ceva. Și uite că și cărțile ne spun același lucru, că în perioada imediat următoare veți primi un mesaj de la această persoană cornută. Dar haideți să vedem ce vor să ne mai spună cărțile în legătură cu situația voastră sau poate că în legătură cu această persoană, cine știe. Da, văd că, într-adevăr, această persoană are o importanță foarte mare pentru voi și vă amintiți cu plăcere
de această persoană. Pe lângă asta, voi sunteți foarte buni meșteșugari și chiar depuneți destul de mult efort în ceea ce vă doriți, atât cât ține de ceea ce vă doriți pe plan financiar, dar și din punct de vedere al iubirii. Eu zic că aici, încă o dată, îmi iasă că se preia inițiativa, doar că puțin de atenție. De ce? Pentru că în prima fază se vor testa apele. Așa cum am spus, așteptați-vă ca în perioada imediat următoare să primiți mesaj de la acea persoană cornută sau poate voi sunteți persoană cornută și aveți intenția de a face un mesaj cuiva, doar că în momentul în care se va face mesajul, se va testa apele pentru a vedea care este situația și încotro se îndreaptă. Și mai apoi, bineînțeles că se vor face pașii necesari pe mai departe. Aici se poate întâmpla ca la această situație, la această, putem spune și întâlnire, putem spune comunicare, putem spune tot felul de astfel de lucruri, cred că mai este vorba despre o persoană din zodie de aer, în special cred că de balanță, dar bineînțeles că poate fi și o altă zodie. Însă, dreptatea iese la suprafață. Indiferent că aveți de a face cu instituții de stat, indiferent că aveți de a face cu alte situații, să știți că dreptatea iasă la suprafață, se face dreptate la nivel karmic. Pentru unele relații, acolo unde situația nu mai funcționează de foarte mult timp, n-ar fi nimic exclus să se ajungă chiar la un divorț, să se producă inclusiv o ruptură, iar voi sau poate că dacă ați avut un proces pe rol de foarte mult timp și credeați că nu se mai termină, uite că în perioada imediat următoare sau în luna imediat următoare, acest proces se finalizează. Odată cu finalizarea acestui proces, voi veți începe să vă simțiți din ce în ce mai bine, vă simțiți eliberate, vă simțiți ca și cum ați fost prizonieră, iar acum sunteți eliberate și bucuroase în egală măsură că se face dreptate. Singura situație este o situație dublă, pot să spun. De ce? Pentru că nu doar că se face dreptate la nivel al justiției, al legii, dar se face dreptate inclusiv la nivel karmic. Deci e o situație dublă, cum ar veni. Pe lângă asta, mai văd că veți fi foarte mulțumită de ceea ce se va întâmpla, cu ceea ce obțineți. Dar un pic de atenție, de ce? Pentru că veți avea și o doză de egoism. Și chiar este bine că veți prinde mai multă încredere în voi. Și ăsta este un lucru foarte, foarte bun. Hai să vedem ce altceva vor să ne spună aceste cărți în legătură cu situația voastră. Nu știu de ce, dar aici tot îmi vine să spun, ai încredere că în următoarele luni totul se va rezolva. Pentru o parte dintre voi, într-adevăr, situația în care vă aflați acum se poate rezolva inclusiv luna viitoare, dar pentru o altă parte poate să fie până la sfârșitul anului. Dar e problema de luni, nu este problema de ani. Da? Deci situația până la finalul anului, pentru foarte mulți dintre voi, se va rezolva. Opa! Avem oportunități noi care vin înspre voi. Aceste oportunități care vin înspre voi poate să fie într-adevăr de la un bărbat mai în vârstă. Aici poate să fie și vorba de o relație de muncă
da? Care poate să fie un șef sau, nu știu, o cunoștință de-a voastră și vă dă un sfat, dar poate să fie vorba și despre, sau poate că vine cu o ofertă înspre voi, nu știu, să faceți un parteneriat de afaceri, da? Sau poate, cine știe, chiar o relație, dar ideea este că această persoană, acest bărbat este mai în vârstă decât voi, sau poate să fie vorba de o persoană care poate este de aceeași vârstă cu voi, dar foarte, foarte matur, da? Dar ideea este că în momentul în care primiți această ofertă de la acest bărbat, discutați oferta respectivă cu un prieten, iar acest prieten vă dă și un sfat. Ce să faceți? Dacă să acționați sau să bateți în retragere. Acum, e clar, depinde de fiecare dintre voi dacă acceptați sau nu acceptați oferta acestui bărbat. Dar ideea este că acest bărbat, într-adevăr, intră în viața voastră și intră pentru că vă apreciază, poate până acum v-a apreciat din umbră, iar acum a venit momentul să vină în fața voastră și să spună ceea ce gândește în legătură cu voi. Dar haideți să mai extragem o carte. Și uite, chiar dacă am luat această carte la întâmplare, ne și spune că creșteți eforturile pentru a ajunge acolo unde vă doriți. Da? Deci, totul este de bine, aș putea spune. Bun, eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!